școala gimnazială numărul 17 Galați. Școala noastră și deschide larg brațele pentru a păși cu încredere viitorii elevi în clasa pregătitoare în anul școlar 2021-2022. O școală cu tradiție din 1973, mulți elevi au trecut pragul și anii de primar și de gimnaziu și-au pus o amprentă puternică asupra elevilor noștri, astfel încât, după ani și ani de zile, aceștia se reîntorc cu drag în școala noastră și te trimit un feedback de fiecare dată emoțional. Pentru anul școlar 2021-2022, școala gimnazială numărul 17 are în vedere formarea trei clase pregătitoare, două clase pregătitoare în alternativa step by step, despre care o să aflați mai multe în parcursul acestui clip, și o clasă pregătitoare tradițională. Cadre didactice foarte bine pregătite, cu gradul didactic 1, persoane devotate, cu vechime în învățământ și cu experiență foarte frumoasă de-a lungul timpului, sunt pregătite să primească viitorii elevi într-un cadru deschis, colorat, viu, cu acces la tehnologie modernă, cu un spațiu special amenajat pentru clasele pregătitoare, pentru că ceea ce vedeți aici este intrarea principală în corpul principal, iar clasele pregătitoare, veți vedea în parcursul clipului, și-au sediul într-o anexă a școlii, cu mobilier adaptat, cu toalete adaptate, totul într-o siguranță de plină. Viziunea școlii 17 este învățăm nu pentru școală, ci pentru viață. Școala gimnazială numărul 17 este cunoscută în zonă tocmai pentru această înclinație a tuturor cadrelor didactice, atât de la primar cât și de la gimnaziu, de a se apleca cu întreaga ființă asupra fiecărui copil, păstrându-i individualitatea, de a fi o persoană completă, atât din punct de vedere intelectual, cât și din punct de vedere social, uman, pentru că într-un mediu empatic, copilul învață să fie sigur pe el, învață să își pună întrebări, învață să fie curajos, să fie curios și are voie în totală siguranță și libertate să adreseze dascălului, indiferent că este primar sau gimnaziu, orice fel de întrebare. Într-o formă ludică, dar în același timp foarte serioasă, el primește răspunsuri care îl ajută atât pe moment, cât și pe întreaga viață, înțelegând că libertatea persoanei este mai presus de orice. Misiunea școlii, o școală deschisă pentru toți copiii, s-a presupune faptul că aici copiii nu învață să facă diferențe, aici copiii sunt convinși că toți sunt egali, indiferent de naționalitate, indiferent de poziția socială, indiferent de integritatea fizică, că este un elev cu CES sau este un elev eminent, ne lăudăm cu asemenea rezultate foarte bune la învățătură, copiii care au ajuns la etapele internaționale, la olimpiade, dar și copiii din medii dezavantajate care au prins încredere în ei și au ajuns să obțină niște rezultate deosebite la evaluările naționale. Exact cum am spus anterior, de fiecare dată copiii vin la noi la școală ca spațiul, ca în spațiul în care ei au învățat să fie oameni, să fie siguri pe ei și să primească viitorul cu toată încrederea.